Sărim direct la subiect să nu o lungim mult. Astăzi venim cu mult așteptatul video cu tehnica cu care fac eu sprâncenele. O să folosim 3 produse esențiale pe care le duc peste tot cu mine. În primul rând 24-Hour Brow Setter de la Benefit, unul dintre preferatele mele. E singurul gel de fixare care într-adevăr îmi funcționează. Îmi plac și cele tip ceară, să spun așa, dar mi se pare că nu au același efect de-a lungul zilei și trebuie să adaugi foarte mult produs. Uscătorul lui Laura, uscătorul de păr de la Dyson, de la Laura, care vom fixa practic sprâncenele. Ceea ce fac eu este să aplic gelul, după care adaug un jet de aer cald care ajută la fixarea sprâncenelor întreaga zi. Crede-mă, nu se mai mișcă de acolo. După care o să desenez practic firele lipsă cu acest creion de la NYX, Lift and Snatch se numește. Să zic ce nuanță este asta, pentru că eu sunt foarte random la nuanțe, câteodată îmi fac mai închis, câteodată mai deschis, în funcție de machiaj, de ținută, de etc. Asta este nuanța LASO3, taupe, practic. Deci e o nuanță pentru blonde. Am aici și o oglindă de la Anastasia Beverly Hills, pe care o să o folosesc ca să mă văd, că sunt în vârful patului. Hai să-i dăm drumul. Trucul pe care îl aplic în primul rând, în ceea ce îl privește pe 24-Hour Brow Setter, e că în primul rând o să aplic, înainte de a mă machia în orice fel, nu fond de ten, nu... Am făcut practic prea doar baza, SPF, cremă, etc., adică zona de skincare. O să aplic gelul pe sprâncene și las puțin să stea. Fac la fel și cu sprânceana stângă. După care vin cu uscătorul și motivul pentru care fac asta e că îi dau produsului puțin timp să acționeze până să vin eu cu uscătorul. Acum, când venim cu uscătorul, trebuie să fie neapărat jet de aer cald. Nu o să mă auziți în timp ce merge uscătorul cu siguranță sau nu la fel de bine. Și trebuie să ai grijă pentru că odată ce l-ai pieptănat în sus și ai dat jetul de aer cald, s-au fixat acolo și e prea puțin probabil să le mai poți mișca. De asta și stau toată ziua până la urmă. Și asta îmi place foarte mult la tehnica asta. O foloseam încă de când nu găsisem 24-Hour Brow Setter-ul și foloseam un gel de păr de la Topline pe care îl găsim la Raula Salon. Era singurul care îmi fixa sprâncenele ca asta. O să dau drumul la uscător și începem cu sprânceana dreaptă. O facem asta pe modul ăsta de cameră, după care trecem la un zoom ca să vedeți și voi mai bine pe sprânceana stângă, exact tehnică de detaliu, cum ordonez firele și le îngheț. Bun, aer cald și power low, că e ok. Acum să văd cum îmi țin în mână și asta, și asta, și asta, că de obicei în baia am o oglindă. Hai să văd. Nu știu dacă mă pot face așa. Și mergi direct pe sprânceană, cu aerul cald, practic fixează tot. Trebuie să observ că după gelul ăsta sprâncenele se întăresc foarte tare. Dacă nu îți place efectul ăsta de sprânceană tare, produsele cu ceară sunt mai potrivite pentru tine. Mie îmi place că nu se mai mișcă din loc. M-ați întrebat cum fac sprâncenele, așa mi le fac. O să începem cu această sprânceană, care este puțin mai bine condurată decât cea stângă, să spun așa. Dacă aveți material de sprâncene, sunteți bine, pentru că gelul ăsta poate funcționa foarte bine dacă ești pensată corect. Forma mea merge foarte mult în jos și de asta le pensez să stea puțin mai în sus și mi le desenez eu, ca aș putea liniștită să-mi las sprâncenele să crească și să-mi văd de treabă, însă vreau să mi le desenez într-o altă formă și știți voi care este asta. Și o să încep pur și simplu prin a adăuga niște fire acolo unde simt că lipsesc. Acum, la cât material de sprâncene îmi place mie să spun am eu, funcționează foarte bine, dar credeți-mă, e la fel de ușor și de mișto să desenez și când nu există așa de mult păr sau pur și simplu nu e un fir atât de lung și de definiție, spun așa. Cam asta este finalul cumva, dar ca să echilibrez culorile, pentru că culoarea mea de sprâncen, după cum vedeți, este mult mai rece decât acest taupe, e clar că îmi trebuie un dark brown mai degrabă. Mergem la Sephora. O să vin și pe sprânceană, dar foarte puțin și din loc în loc, cât să adaug puțină căldură, exact cum are culoarea asta taupe, și să nu arate ciudat sprâncenele
de aproape, că din depărtare și poze pe Instagram oricum arată foarte bine, dar ideea e că trebuie să-ți faci machiajul uitându-te în oglindă, pentru că te întâlnești cu oameni și trebuie să arate super bine. Una e de poze, că faci o poză în depărtare cu iPhone și alta e, mă rog, în real life. Ideea e să arate bine în real life. Sunt și machiaje care arată bine doar pe Instagram. Și o să continuăm cu cealaltă sprânceană, care, după cum vedeți, e puțin mai troubling, să zic că nu are atât de multe fire pe final. Și la fel încerc să desenez fire. Motivul pentru care folosesc tuș e pentru că nicio altă variantă de produs de sprâncene nu prea funcționează. Hai să zicem un pomade, cum sunt cele de la Anastasia. Merge, doar că trebuie să ai o pensulă foarte subțire. Eu sunt obișnuită să lucrez direct cu penița de tuș și la eyeliner și la sprâncene. Carmen, de exemplu, le face cu o pensulă super subțire de la MAC. Și cam asta e. Dacă aici îți lipsesc câteva fire, poți trage o linie de genul ăsta, just like that, și cumva se îndesezi și în partea din față. Revin puțin pe ele, că nu mă pot concentra așa de bine la video, și revenim cu forma finală. Și astea sunt sprâncenele. Le-am mai corectat foarte, foarte puțin, că nu mă pot concentra, că și vorbesc și mă uit în oglindă și desenez. Dar așa arată și în ultima vreme de multe ori ăsta a fost machiajul pe care l-am purtat. Crema SPF, sprâncenele, fără rimel, fără poate doar, da, concealer-ul cu fond de ten sau, mă rog, cum era nevoie, plus fardul cremă de obraz de la Fenty roz, care este absolut superb și arată super bine așa, tap, tap, tap. Și ce am mai adăugat? De la Rare Beauty, de la Selena Gomez, un fel de highlighter care arată extrem de bine și foarte cremos. Îl folosim noi într-un alt episod. Ăsta a fost episodul despre sprâncenele mele și cum îmi fac sprâncenele. Sper să vă fie de folos. Lăsați-mi comentarii și spuneți-mi care sunt produsele pe care le folosiți voi, dacă vă plac aceste produse, și join the conversation. Dați subscribe și spuneți-ne ce altceva ați vrea să vedeți în episodul de beauty aici pe YouTube.